dacă e ceva, rapid în mașină toată lumea. Bine, mă, hai, aprinde. Ce filmezi bacul? Facem niște poze la mașini, la marginea pădurii Foia Baciu. No, gata. Motor, mă. Succede bucălăi, la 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 la. Și calul cu steaua în frunce, la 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 la. Vă salut! Astăzi mergem cu Bonțida să filmăm mașina lui. Mi s-a instalat în joc. Astăzi avem un plan de bătaie pentru acest... Mamă, cum îmi stă părul, zici că am aici cratori, ești nebun? Nu, dar prin 5G-uri de acolo. Mergem cu Bonțida. O zis că aduce o cameră să filmăm mașina. Ori în mine, ori în șanț. Da, și vreau să mă duc aici. Ah, cred că se bagă aici. Am crezut și eu. Stai că mă bag mai drept un tic. Hai că urcă pe ambe. Întoarcem la stradă la Văduți. Oare vine ceva? Nu, cred că vine. Mere, cel mai rău caz nu merea. Bun, gaz. Hai că am venit în eco aici, să am mai multe motorile pentru voi. Și în spate. Dar de ce nu mai merge mult? De mai tare. Eram eu. Suntem pe cantonului și vor ăștia să pune De la mine general dedic această melodie pentru cer, ce nu mai are rost să-i pronunț numele, pentru că numele lui este prea mare. Și mă registrăm să mă bagi în pușcărie și tăiau înregistrarea să uită cele combine. Am vins startul român, la fel mă ridic că-ați ridicat colții la mine când eu v-am scos din... Unde merem, bă? Foia Baciu. Echipa misterului. Cerem scuze la avionul ăsta. Camera. Să las la tine, Davide. Las-o, că mai filmez. Bine, deci o las la Davide. Da. De 5 acum e acolo, 2 pe îmi iau eu după aia fularul din porc. Fac o fază lungă să mergi. Hai, luat, să-mi bag Și am să vină trenul, brava Dumnezeu! Ce trebuie să vine? Are pe capul de dambul de șunie. Eu ce care Red Bull mâncă vă pula. Întâia merem, băieților. Bă, oare nu opriți? Nu. Nu e așa jos. Dă-i pe stânga, că par mai puțin. Pe stânga. Am o pe dreapta. Dacă nu, ăsta întorce și merge până jos Ioana. Am un Nu, vezi că e ceva din mod. Întoarce, Bonț, dacă e foarte rău drumul aici. 400 metri, bă. Hai să analizăm Google Maps o țără. Nu, deși atent întoarce, că eu dacă te duci pe unde zic eu. Așa e? Merem chiar la intrare, la Hoia Baciu și acolo e frumos, e asfaltat, poți să mergi cu mașina. Aici e strada Hoia Baciu, nu e asta? Nu. Deci dacă ai fi mers pe unde ți-am zis eu, era bine. Și mă duc pe acolo atunci. Da, întoarce-te, e foarte rău drumul înainte de aici e bine. Uite-te, e CEO în față, de exemplu. Bă, vezi că e ceva din mod, 400 metri pe drumul ăsta. Ai văzut Arius CEO ăla din față, cred că? În stânga eram prea, nu, e prea mică mașina, nu e așa lată. Da, bine. Închide, că era muzică. Vedem, pa. Vedeți cât timp pasă de să uitați să Dar vadă de ce pe s-o Vai de pula mea, ce e aici, mă, pulă. Ia altă mașină. O să zic că sunt drogat. Nu văd așa mașină drumul ăsta, viața lui, să omoră. Eu știu cum îi faci loc la mașină. Ce? Cum îi faci loc? Nu te dai din dreapta, de nu vrea să meargă pe stânga, ne bagi în gând. Păi să se descurce. Da, aici avem problemă. Bă, el trebuie să ne lasă pe noi să trecem, că n-are. Ți-a făcut blitz, du-te. Facem, uite așa e. Uai, bă, dar ce? Ok, bravo. Ia craterul. Pula mea.
L-ai luat. L-am luat. L-ai luat să o arăjat. Hai mă, că e SUV, mă, nu știți voi, ăsta e SUV. Asta-i sub seria 3 2020. E GT. Mulțumim. Vă pup. Dați cală-tă, faci. La mea. Dar cine vine de aici? Fantomele, bă. Vine la mine. Ușor, ușor, ușor. Stai că mă luau valul. Arcom Trans. Uai, ai, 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 ai. Băi, apoi aici tu mai știi unde arăta Waze-ul? Nu. Mă, Facem Waze-ul, oprire. Hai să o și opri Waze-ul, mai gata. Waze-ul, mă. Ah, ok, tot în față. Vezi? Tot în față. Bun, bun, bun. Nu merge cu țigălare pe că asta e clar. Nem sokára megérkezel ide, vadul elfújjatok. Ați înțeles, da? Avea Waze-ul în Guraști. Trecem pe lângă cabana lui Teodora. Nu era pe stânga. Stânga. Când vineai dinspre Mera. Cabana lui Teo? A, stai că unde să ne Mai vine o mașină pe aici, nu mai vine, să o spate. Dar unde să o întoarcem? N-am gândit-o. Aia, vezi? Cine tare tracună că mi-are nepustat de Dar privat? ce, merem la colindat? Ce scrie? Amendă 1500-2500 de lei. Dar depozitarea deșeurilor. N-avem treabă, du-te. Nu este cu Stai mă că deșeuri, fac este o cu poză, tigaia. să... Fă poză să-l știm de înapoi, că m-am speriat. Depozitarea deșeuri și orice fel de... Dar mă să-mi iau unul telefonul din mână. Ia sau fantomă. Frate, să-și ia să Bă, eu știu nici asta, că eu pe mult am văzut în viața reală nu vedeau nimic. Aici pe dau și videouri. Bă, nu parcă mai ce, că aici e Amveul de aia, mă. Nu du-te, că Ce mă dracu, mă, că Să eu fumă o mă... țigară? Nu du-te acolo, mă, că mi-e Hai să frică. fumă o țigară, mă. Fumează pula mea. Bă, dar nu înțeleg. Bă, eu pacheteam. Care mai aduc în pădure că mi-e frică aici unde e cu marginea, știi? Să-mi bag pula de Hai, niște cum îți crescut copaci, Bă, ești suntem prost. foarte proști să-mi bag Uite pula. cum îți crescut, bă. Noi în ziua de Crăciun Rebecca, închide că mă stresez. mă trece la caca de emoții. Așa e, mă, tati. Pune Mickey Mouse. Pune Mickey Mouse. Cine o primit? Hot dogs. Bă, măcar e lumină să facem poză Bă, la vedeți mașină, că o să bă. pice semnalul imediat aici. Nu mai sperie, ni. No, du-te. No, dar v-am zis să știți. Da, N-am oricum, mâine să torc bă, aici. oricum nu m-au în drum, măi. Cum e Mickey Mouse? Nu, mă, pune, mai orice te. Păi, e ceva maghiară, mă. 500 méternél. Bă, da, geamul... Bă, dar lași mașina, nu închizi-o și... Bă, cu ușe deschise, largi. Așa ne stau. Deci dacă e ceva rapid în mașină, toată lumea. Bine, mă, hai, aprinde. Ce filmezi, bă, acolo? Dă să văd, te filmez și eu. E în portbagaj. Am beșit de... Hai să vedem situația actuală. Da, bă, e faină lumina asta aici. Da, nu vă duceți foarte departe că scrie. Aici avem armamentul, deci de ceva ne apărăm cu șecile, bă. Atragă oamenii să vină la pădure. Suntem oficial în pădurea Hoia-Baciu. Acolo, în partea aia, avem Mai de pădurea. mult, pădurea. Da. Hai, Ne-am sună. oprit aici, acum ni fric să luăm o țigară și pe aia mergem. Să vină să vadă care-i treaba. Facem niște poze la mașini, la marginea pădurii Hoia-Baciu. No, gata. E motorul, bă. Da, bine, ați gătat? Nu ne-am făcut poză. Asta hai să îl dirijăm pe domnul Bonț. Da, dă-i. Pot să dau mai în față. În spate, în față pot, mai dă-i. Mai. E bine. Cardio. Mai dă-i. E bine. Și de aici cred că pot să întorc direct. O sui? Da. Lateral. Dă-i la Dani. Dă-i la Dani, să Ei, am auzit. Deci acum când m-am suit am auzit un șora, da? Nu vă mai țin ca gata. Acum ieșim din pădurea Hoia-Baciu. Uitați-vă cum e drumul pe aici, mă, ca v-aș Da, gura. nu venim. Cum sunt copaci crescuți. Adică mai avem vreo 20 de minute. Cam da. Nu, dă să văd.
Să vadă unde Dar nu suntem. poți, nu mă las să prin camera, am desconectat la mașină. Ești conectat la mașină, n-am Da. vă descurcați așa? Nu. Da, Hai, e pula mea. hai că vin. Bă, pe unde mă duce voi zoom, bă? Asta e că vrea să mă duc în Baciu. În Hoia Baciu. Așa-i? Dacă îți duci și filme, dă-i. Bă, că mă ducea în Baciu, Hoia Baciu. David, care ți-a plăcut discuția noastră în pădurea Hoia Baciu? Încă n-am. Mi se pare că am folosit motorul de ampula, da, vă zic sincer. Trebuia să mergem înăuntru, mă. Era clar că cu mașina nu puteți voi înăuntru. Da, eu mă duc înăuntru dacă vreți. Bă, acolo unde era drumul închis să mergem odată, lăsăm mașina acolo și să mergem. Să mergem pe jos. Gen, și să avem ceva la noi, în caz că vin câini. Gen apă sfârțâtă, o botă. O luăm pe Rebecca să o pun eu la... Bă, trebuie să-mi instalez aplicația mă de fantome, bă. Chiar, core! Hai, mergem înapoi. Da, mă, că baby. Bă, ce da. Hai, David, nu mă da bicicletă. Tu-ți ras. Auzi cum s-au stântă bani, ce ești prost? Hai, bă, aici, nu. O, tu că nu intrăm. Vrei să intrăm? Hai, bă. Bă, ce aveți de pierdut? Acolo spații pădure, mă, cava. Hai să vedem ce avem de pierdut, mă. Hai, mă, ne punem până sus și înapoi. Dar n-ai scară, mă, că e în lucru. Hai, dar poate. Poate nu crede deja, mă, scara. Bă, las, mai bine las. Mă, nu fantomă. Hai. Fii, nu, dar uite și o să fii de ce, nu? Uite, seama de aia, nu pot să te pică. Uite, este scară. Nu mă zic pe scara aia, mă, lasă-mă. Tare, foarte pot să vii. Hai să mergem. Frică, bă. Nu mi-e frică. Nu mi. Să frică de ora după. Cred că e nervoasă, bă, mai vezi că deja arăt astăzi. Uite, ți-ai claxonul, Darus. Neața. Am ajuns cu bine. Totul este ok. Se parchează mașina. Bă, mai în dreapta. Aoleu, să treacă pe aici. Da, au. E foarte mare. Da, puțin asta cred și eu. Na, zice Scolina.